Palatul Copiilor și-a definitivat oferta educațională pentru noul an școlar. Elevii vor putea opta pentru 20 de cercuri instructive educative. Înscrierile se pot face pe tot parcursul acestei luni, iar frecventarea cursurilor este gratuită. Vor funcționa 20 de cercuri, iar ca și noutate avem cercul de fotocineclub destinat elevilor pasionați de artă fotografică. Artă decorativă, artă plastică, canto popular, cultură și civilizație engleză, dans modern, dans sportiv, dans popular, design vestimentar, muzică ușoară, prietenii pompierilor, redacție, presă, radio, TV, teatru, film, teatru de păpuși, tenis de câmp, tenis de masă și, cum v-am mai spus, fotocineclub. Elevii au posibilitatea de a se înscrie și de a frecventa mai multe cercuri în cursul acelui așa an școlar. Deschiderea oficială a cursurilor de la Palatul Copiilor va avea loc sâmbătă. Profesorii noștri merg în școlile din municipiul Buzău. Noi promovăm și prin mijloacele de socializare, mijloacele mass media. Elevii care au fost anul trecut, ei cunosc lucrul ăsta, vin să înscriu la sediu din Bulevardul Nicolae Bolcescu și înscrieri vom face chiar și sâmbătă dimineață, când avem deschiderea oficială. Înscrierea la Palatul Copiilor se face simplu prin completarea unui formular tip la sediul instituției din Bulevardul Nicolae Bolcescu.